Salutare, oameni buni, bine v-am găsit la un nou episod acest canal. Astăzi o să vă arăt cum să vă schimbați sigla și echipamentul la Dream League Soccer 2018. Dar ieșiți de pe Dream League Soccer, intrăm pe Chrome și scrieți orice echipă vreți, o să scriu Barcelona Kids. O scrieți Barcelona Kids, puneți pe imagini și o alegeți oricare vreți voi. Eu să-l aleg pe ăsta, 2012-2013, și pun, vezi, apăs lung pe el și pun, vezi, imagine filă nouă. După aia apăsați pe ăsta, Barcelona de râsă, așa, bun, asta apăsat, apăsați lung pe el și puneți copiere. Este foarte simplu, mai să fiți atenți. Intrăm din nou în Dream League Soccer, punem la mijlu Customize Team, Edit Kit, Delete, dacă ai făcut și vrei să te aperi Delete pe Ad of Land, pui lipire, așa, gata, confirm, și o să vă apară asta, dacă e bun. Și am. Bun, acum logo-ul. Să vedeți cum se face logo-ul, cam tot așa. Logo-ul trebuie să face, eu scriu din nou Barcelona logo, trebuie să scriu în Barcelona logo. Sau Real Madrid logo, orice echipă vreți. Eu o să-l aleg, un logo foarte amuzant. O să se... Așteptăm un pic. Așadar, ăsta e logo-ul care vreau să-l pun eu, este foarte amuzant. Trecoținia lui Suarez și Leo Messi. Puneți tot așa, vezi, imagine în filă nouă. Puneți acolo, images. Bun. Copiere. Intrăm din nou pe Dream League Soccer. Nu te chiși eu. Edit logo. The Fland. Și lipire și, oh, eror. Ce, doamne? Mă rog, trebuie să-l schimba. Îl schimb eu. Nicio problemă. Asta cred că e. Da, nu contează. Pun med imagine în filă nouă. Așa. Așa, copiere. Suntem din nou în Dream League Soccer. The Flint. Ștergeți dacă e greșit. Și asta este. O să mă reargă 100%, numai să urmați pașii mei. Dacă v-a plăcut acest video, să nu uitați să lăsați un comentariu dacă v-a mers. Și ne revedem data viitoare cu un alt episod. Să aveți o zi bună și pace și iubire. La revedere!